Ok. Deci ideea, încă o dată, este că un producător din România pune pe piață și ajung în spitale substanțe dezinfectante care sunt diluate, cu o proporție diferind de la substanță la substanță. Prima sursă, da? Zice ce ți-a zis ea. Că sunt diluate substanțele active din dezinfectanți. Adică nu se respectă... Asta e, da, chiar asta e primul chiar lucru care ți-a zis? mi-a pus, uite, rețetele astea, eu vedeam niște tabele și mi-a zis, uite, substanța activă. 60 de kilograme la o cantitate de 600 de kilograme de dezinfectant, 10%. Uită-te la compoziția de pe etichetă, trebuie să fie 15%. Și aici la fel. Și sursa spune că, după părerea ei, n-au schimbat rețetarul nici după colectiv. Da. Și mi-a zis, în loc să omoare bacteriile, ne omoară pe noi. Și a doua persoană a zis la fel, că nu vreau să fiu un criminal. Am o anumită conștiință și de-aia plecă de la firmă.